Și numele acesta este Iisus Hristos, Domnul. Și numele acesta este Iisus Hristos, Domnul. Eu nu veneam din România cu soția să-mi las 4 copii acasă. Și nici Vasile nu-și lăsa familia pentru 2 copii. Eu n-aș veni să-mi rănesc corzele vocale 2 zile aici, strigând, chemând, rugându-mă, istovindu-mă, îmbolnăvindu-mă organele din trupul meu. Eu puteam să am un weekend liniștit cu casa mea acasă. Eu puteam să dorm și să mă odihnesc până mâine dimineață. Eu puteam să am liniștea mea. Dar de dragul unui nume și de dragul unei experiențe care am avut-o de ani de zile cu El, sunt gata să merg, să transpir, să merg, să mă rog, să strig, pentru că Cel care mi-a cucerit viața este Iisus Hristos, Fiul Dumnezeu. Cel care mi-a dat visul cel mai înalt al rezistenței mele pe pământ este Iisus Hristos, Fiul Dumnezeu. El este Mântuitorul lumii. El m-a iertat de păcate. El m-a mântuit, aleluia. El mi-a scris numele în cartea vieții. El m-a vindecat de boale de atâtea ori. El mi-a vindecat copiii mei. El a vindecat oameni. I-am văzut cu ochii mei. El este Dumnezeu cel viu. Binecuvântat să fie Iisus între noi. Binecuvântată să fie puterea Lui în adunare. Și binecuvântat să fie Iisus în orice inimă. De ce plângem? De ce strigăm amin și aleluia? De ce ne adunăm aici? Sâmbătă, de la 3, alții de la 9, alții de la 6? De ce ne adunăm acasă și ne cuibărim într-o cameră la 12 noaptea? Și găsim o părtășie și un cer deschis și începem să plângem? Și să ne rugăm și să îmbrățișăm prin credință pe Cel care ne-a îmbrățișat cu ani în urmă, care este Fiul lui Dumnezeu. De ce? De ce l-am Biblia și o citim și credem în ea? De ce iubim această carte? Pentru că Cel care ne-a iubit pe noi întâi este Iisus Hristos, Domnul. Este Iisus Hristos, Domnul. Pentru El cântăm, pentru El ne rugăm, pe El îl punem în rugăciune, în cântare și predică, pe El îl punem în casele noastre și în viețile noastre și pentru El, dacă va fi cazul, vom muri. Aleluia! Vom muri! Binecuvântat să fie Iisus! Binecuvântat să fie numele Lui în veci! Aleluia! Și începe uimirea. De ce plâng oamenii după Iisus? De ce plâng femeile după El? Cine este El? Și eu îți spun astăzi, El este Cel care te iubește și El este Cel care a plătit prețul la Golgota pentru tine. Binecuvântat să fie numele Lui! Binecuvântat să fie numele Lui Iisus! Glorie Domnului! Își adună puterile și uimirea crește în ființa Lui pentru că urmează un mesaj profetic. Sunt lucruri pe care noi n-am vrea să le auzim. Sunt lucruri care uneori și mie mi-este greu să le predic. Ăsta este unul dintre ele. Pentru că este vorba de justiție, de judecată. Tuturor ne-ar place să vorbim despre iubire, despre dragoste, despre această îmbrățișare sfântă a crucii. Dar deodată Iisus spune: pregătiți-vă să plângeți pentru copiii voștri, pentru că vor veni zile. Acum sunt altfel de zile. Acum e o altă zi. Dar vor veni zile neplăcute, când va fi o ferice pentru cele care nu sunt însărcinate, pentru cele care n-au copii mici, pentru că vor veni zile când se vor zice din multe voci, din multe inimi, cu rugăciuni de genul: mulților, cădeți peste noi. Ieri am vizitat muntele vostru de aici, foarte mare. Și mă gândeam mai devreme la el, este de înalt, vreo 1600 de metri. Când ne-am dus puțin pe lac, am mulțumit lui Dumnezeu pentru creația sa. Asta este una. Dar imaginați-vă că mâine aș duce în fața acelui munte împreună cu tine și aș începe să mă rog la muntele ăla să cadă peste mine. Spuneau frații că a fost acolo o alunecare de teren cu ceva timp în urmă și multe case au fost luate. Asta a fost o surpriză, dar imaginează că tu te duci la munte și îi spui: caz peste mine, caz peste nevasta mea, caz peste copiii mei. Să te duci să spui munților: cădeți peste noi și dealilor, vă rog să ne acoperiți. În prima fază, rugăciunea înseamnă: vreau să mor. Și în a doua înseamnă: nu numai că vreau să mor, vreau să nu văd ceva. Și îmi doresc foarte mult să vină un deal peste mine și să mă acopere, pentru că nu mai vreau să văd ceva. Asta îmi indică că urmează să vezi pe cineva, să vezi o revelație, o persoană pe care nu mai vrei să-l vezi în momentele
bine să nu mai vezi niciodată. Niciodată nu vreau să văd persoana asta. Despre ce să fie vorba? Și m-am dus în Biblie. Și această profeție pe care Iisus Hristos o face atunci. Iisus Hristos i-a liberat de povara crucii. A început să profețească. Pentru că El este marele preot. Aleluia. El este împărat. Aleluia. Dar El este profetul care ține în mână viitorul. Binecuvântat să fie Domnul. Că aici am vorbit despre iubire. Dar aici am vorbit despre speranță. Și uneori uitându-te la viitorul tău, ai vreo speranță? Foarte mulți oameni n-au nicio speranță. Și deodată spune Domnul atunci, atenție, pentru că vor veni zile grele. Nu va fi mereu așa. Nu va fi mereu evangelizat. Nu va fi mereu Vasile Oprea și Ema și Gabi Zăgrean și fratele Daniel și fratele Marius. Nu va fi mereu adunare. Nu va fi mereu aer condiționat. Nu va fi mereu proiectate cântări. Nu va fi mereu pian și orgă și tobe. Nu vor fi mereu oameni care să strige pentru Dumnezeu, pentru sufletul tău. Nu vor fi oameni care să se roage. Nu vor mai fi oameni care să cânte. Și dacă ar face tot, nimic nu mai poate schimba situația. Pentru că vremele de har, de dragoste se vor încheia într-o zi. Încă la ora asta, la 5 și 10, Harul Dumnezeu este aici în Biserica Filadelfia. Iisus Hristos este aici. Brațele Lui care au fost crucificate este aici, să se atingă de orice inimă. Binecuvântat să fie Iisus. Binecuvântat să fie Iisus. Dar atenți, nu vorbesc eu azi. Că dacă vorbesc eu, te rog să nu mă bagi în seamă prea mult. Dar Iisus a zis. Iisus profetul. A zis, nu o să mor până nu zic lucrurile astea. Femeile, începeți să plângeți. Femeilor, mamelor, începeți să plângeți pentru voi. Începeți să plângeți pentru copiii voștri. Părinți, strigați! Pentru că vin zile grele. Vin zilele justiției și mâniei lui Dumnezeu. Dar în această zi, Iisus Hristos este în adunare. Prieteni dragi, n-am venit să vă sperii, dar nici n-am venit să mă feresc să predic tot adevărul Dumnezeu. Dar va veni ziua justiției lui Dumnezeu. Uite-te în ochii mei, după masa asta. Iisus Hristos este prezent în adunare. Uite-te spre mine ce spune astăzi, într-o zi se va întâmpla. Și n-aș vrea să experimentez. Aș vrea să crezi că Iisus Hristos este Domnul. Că Iisus Hristos este Domnul. Că Iisus Hristos este aici să te ierte. Că Iisus Hristos este aici să te mântuiască. Că-și crucea Lui te poate salva astăzi. Spun din toată inima, aleluia ție, Iisus! Aleluia! Aleluia! Dar ascultă. Când a rupt mielul pe cetea așez, Apocalips, capitolul 6. M-am uitat și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ. Soarele s-a făcut negru ca un sac de păr. Luna s-a făcut toată ca sânge. Și stelele au căzut din cer pe pământ cum cad smochinile verzi din pom, când este scuturat de un vânt puternic. Cerul s-a strâns și s-a făcut ca un sul de piele de carte pe care o face sul. Și toți munții și toate ostravele s-au mutat din locurile lor. Împărații pământului și domnitorii, capitanii oștirilor, cei bogați și cei puternici, toți robii și toți oamenii slobozi, s-au ascuns în peșteri și în stâncile munților. Și ziceau munților și stâncilor, cădeți peste noi și ascundeți-ne, atenție de ce vreau să fie acoperiți. Ascundeți-ne de fața celui ce șade pe scaun de domnie și de mânia mielului. Căci a venit ziua cea mare a mâniei lui și cine poate sta în picioare? Împărați, președinți, oameni bogați, oameni puternici, generali, care azi au impresia toți că își conduc planeta asta, oameni de finanțe, bogații lumii, slobozii, robii, toți erau absolut topiți și se rugau toți într-un cor ascunși prin buncăre, pe sub platoane pregătite de ele, prin crăpăturile stâncilor. Ascundeți-ne, cădeți peste noi, dealuri, munți, pentru că nu mai putem să suportăm fața celui care șade pe tron. Dar cine este cel care șade pe tron? E Mielul, e Hristos. Hristosul care l-am ignorat. Hristosul care l-am dat la lada de gonoi a istoriei. Hristosul care l-am lăsat pe cruci, pe icoane, pe clădiri.
ziua judecății. Iisus Hristos este pe tron. Iisus Hristos este pe tron. E ziua judecății. E ziua mâniei Lui. Orice munte se mută din locul lui. Himalaya nu este la loc. Nici Alpii, nici Everestul, nici Carpații. Se mută toți într-o parte în alta. Pentru că Cel care cutremură pământul este Fiul lui Dumnezeu. Este Mesia. Este Cel care ține în mână universul. El Cel care a zis să se arate uscatul și s-a uscat. El s-a arătat uscatul. Este Cel care a creat luna și stelele. Și acum stelele cade pe cer. Cum cad smochinele din copac în scutură în vânt. Acum toată lumea și toată creația reacționează. Și tot cerul se face roșu ca sângele. Și negru. Și luna. Și tot se mișcă, pentru că Cel care este pe tron este Fiul lui Dumnezeu. A venit ziua judecății, a venit ziua socotelilor, a venit ziua mâniei și toți se întrebau, cine poate sta în picioare în fața mâniei mielului? Cine poate sta împotriva lui? Astăzi dăm piept cu Hristos, astăzi îl punem în bancuri, astăzi îl punem în jurături, astăzi îl luăm deșireturi cu El, astăzi îl refuzăm, îl ignorăm. Când El ne cheamă, ne întoarcem în spatele. Când El ne cheamă la mântuire, îi spunem, mai avem timp. El ne cheamă la împăcare. Spune mâine, poi mâine. Pentru că simțim că viața e în mâinile noastre. Într-o zi Dumnezeu va prelua controlul. Și într-o zi El va arăta că Cel care este puternic este El însuși. Binecuvântat să fie Iisus. Binecuvântat să fie Fiul lui Dumnezeu. Aud o voce azi. Va veni judecata. Va veni justiția. Va veni ziua când va trebui să vă privești în ochi, ascultătorule. Vor veni zile grele. Dar atunci va fi așa. Acum e altfel. Acum auzi un alt mesaj. Acum e al treilea moment acestui om. Mi-am propus azi să duc o cruce în spinare. Mi-am propus azi să văd oameni care plâng și strigă de dragul lui. Mi-am propus azi să aud profeții. Mi-am propus azi să aud despre cum se va încheia istoria. Mi-am propus azi să aud că într-o zi Dumnezeu se va judeca cu lumea. Nu mi-am propus asemenea idei. Astăzi, acest om care i-a luat crucea a vorbit despre lucrurile astea. Și Simon din Cirena a fost topit în întregime. Și dacă prima dată a fost agitat și nervos, a doua a fost uimit și copleșit de dragostea celor oameni pentru Iisus. Dar în a treia stare își bătea, cred că, dinții de oaltă și picioarele. Cine este Cel care a luat crucea? Am crezut că e un criminal. Am crezut că e un om, ca toți oamenii. Dar El este un profet. Și El este Cel care va ține istoria într-o zi în mână. Iisus pare neputincios astăzi, pentru că ne lasă voința liberă să facem tot ce vrem cu El. Astăzi putem să-L respingem, dar putem să-L acceptăm. Astăzi putem să vorbim frumos, să lăsăm laudele Lui. Astăzi putem să-L înjurăm, putem să facem în gesturi orice. Pare că El nu reacționează, mai lasă câte o catastrofă, câte un semn pe aici, pe acolo, ca să nu uităm că Cel care ține în mână istoria este Fiul lui Dumnezeu. Dar într-o zi va veni, cum a spus, și tot ce au spus femeilor este ceea ce spune astăzi aici, în biserică. Într-o zi va fi da și amin. De aceea mă rog pentru toată adunarea în final, ca Dumnezeu să-ți dea credință. Aleluia! Binecuvântat să fie numele Domnului. Tremur din toate încheieturile și eu care predic. Și spun, acesta e Fiul lui Dumnezeu. Și zic, Doamne, iartă-mă că te-am luat ușurat. De multe ori. Doamne, iartă-mă că am mestecat cum în biserică. Și când oamenii cântau despre Tine, eu am fost cu mintea în altă parte. Eu m-am jucat pe telefoane. Doamne, iartă-mă. Când predicatorii au vorbit despre Tine și despre puterea Ta, ei mi s-au părut glume și povești. Doamne, iartă-mă că atunci când au fost chemați oameni la pocăință, eu Te-am ignorat ani de zile. Și săptămâni, și biserici, și programe. Doamne, iartă-mă că eu am auzit despre Tine și nu m-am pocăit și nu m-am schimbat. Doamne, ai milă de mine astăzi. Pentru că simt că puterea Ta este în adunare. Simt, Doamne, că Tu poți să fii mânios într-o zi. Simt, Doamne, că harul se poate încheia. Simt, Doamne, că într-o zi vei cere socoteală de toate zilele vieții mele. De toate faptele mele de nebunie. Și unde mă voi duce atunci? Și voi putea să stau în picioare în ziua aceea? Și eu spun, nu o să stai. Pentru că orice om care s-a împăcat cu Dumnezeu se va prăbuși în fața Lui. Și va fi aruncat în iad, unde va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Dar mulțumim astăzi. În adunare este mila lui Dumnezeu. În adunare este dragostea lui Iisus Hristos. În adunare este Duhul Sfânt, care vine să se atingă de orice inimă. Îți spune toată adunarea, glorie Domnului. Spune toată adunarea, glorie Domnului.